Bine v-am găsit la o nouă ediție Real IT. Sunt Cristi Dorumbach. Vorbim despre realitatea augmentată, care este pur și simplu faptul că pe imaginele reale pe care le vedem în jurul nostru apar câteva descrieri, text sau o ușoară alterare a acestei realități. Nimic nu se schimbă fizic și nimic din ceea ce vedem prin ochelari special sau prin telefon nu există în realitate. Dar, bineînțeles, ne oferă o altă perspectivă sau un ajutor asupra realității normale. Dar pentru a vedea această realitate augmentată, avem nevoie de ochelari, ceea ce am avut cândva cu Google Glass sau de un telefon prin care să privim, iar el să folosească camera. Însă această companie, Mojo Vision, pe numele ei, a reușit să obțină aprobarea medicală pentru a continua o cercetare și pentru a include acest lucru în lentilele de contact. Au și finanțare de peste 100 de milioane de dolari pentru a dezvolta această cercetare. Aceste mini-display-uri, cât o lentilă de contact, există, în timp ce compania vrea să le facă să aibă nevoie de încărcare doar o dată la 25 de ore. Lentilele de contact au inclusiv abilitatea de a simți unde privești și să focalizeze pe acel obiect, mai ales să ofere informații despre acest lucru. Iar display-ul funcționează acum și cu ochii închiși. Se lucrează însă la un produs final, mai ales că va fi unul medical care va ajuta inclusiv oamenii care au probleme de vedere. Serviciul de streaming de jocuri de la Google s-a lansat în noiembrie și nu e ca și cum toată lumea a lăsat toate consolele și au plecat acolo, dar nici n-a fost în zadar. Are utilizatori pentru că este un serviciu nou, funcționează bine și fără probleme, nu a atras publicitate negativă, dar niciun fel de altfel de publicitate. În schimb, vor să mai adauge funcționalități pentru a atrage mai mulți utilizatori. Stadia va fi disponibil pe mai multe telefoane Android și va putea avea jocurile în streaming de 4K și spune ei că adaugă 120 de noi jocuri pe platformă. Luna februarie ar putea aduce aceste noutăți atât pentru cei care plătesc abonament, cât și pentru public. Iar între timp, poliția din Scoția a finalizat o soluție tehnică prin care poate vedea ce au oamenii în telefoane fără să le mai spargă. Știm cu toții că atât timp cât protejăm telefonul cu parolă sau amprentă, iar noi nu vrem să dăm aceste date poliției, ei nu pot foarte ușor să scoată datele din telefon. Pentru asta, polițiștii scoțieni au dezvoltat această cutiuță, care scanează telefoanele după dovezi, dar doar le afișează pe un ecran polițistului, fără a avea posibilitatea de a le salva. Când o dovadă este găsită, telefonul în cauză este trimis la analiza clasică. În timp ce poliția spune că această procedură este legală, activiștii spun că, de fapt, asta trece peste parolele telefonului și că este un abuz de putere împotriva utilizatorului telefonului. Cam atât pentru astăzi. Mai multe știri din tehnologie găsiți în fiecare zi pe publica.md, iar noi ne revedem curând.